Hei, oameni, eu sunt Andrei și bine ați venit la un episod. Astăzi vreau să fac un anunț. Acest videoclip vreau să strângem 100 de like-uri sau 50, pentru că am stat de ieri până astăzi treaz. Deci la ora 6 dimineața eram treaz și am stat treaz până la ora 9. Deci nu uitați să dați un like pentru acest episod, pentru că a făcut un efort foarte mare. Adică mi-a fost cât de cât. Și da, am făcut și pentru voi și am vrut să-i fac și o surpriză lui Marian pentru ceva, să vorbesc cu el la ora asta. Și da, nu mă că acest video să fie întunecat, dar puțin cu ceva, încă, dar da. Trebuie să apăsați butonul de like, să strângem 50 like-uri sau 100. Trebuie să apăsați butonul de subscribe. Eu am fost Andrei și ne revedem de la viitoare cu un alt episod. Bye bye!